O să stau și eu. Au, la mine, la picioare, mă călăi piciorul. Și acum o să fi rupt tot asta, știi? Salutare tuturor fraților, eu sunt Rizescu, mă cam plictisisem să filmez clipulețe pe YouTube singur, așa că am găsit-o pe Andrada, tot pe YouTube. Ne-am împrietenit și am decis să facem niște clipulețe împreună, să vedem, o să fie o serie lungă, am eu impresia. Astăzi am zis să facem ceva mai interactiv și m-am hotărât să facem și noi jocul ăsta de tot a circulat pe internet prin 2004, cred, cu Am-Nam, să vedem ce o să iasă până la final. Am aici telefonul Andradei, noi avem tot felul de întrebări, sunt destul de multe, o să le luăm random, o întrebare ea, o întrebare eu. Hai, sparge tu gheața. Gata? Că... Da, sparge tu gheața că Bun. eu nu sunt în stare. Prima întrebare. N-am rămas corigentă. Sau corigent? Corigent n-am rămas niciodată și ca să le adaug și pe alea de la facultate. Am fost integralist de fiecare dată, așa se zicea. Da, deci eu. hot, da. Deci înseamnă că n-am. Bă, stai că am uitat cu astea. N-am. Bă, dar a luat-o fix pe prima, adică ce random, a luat-o pe prima. N-am judecat o persoană înainte de a o cunoaște. E posibil să-mi fi povestit cineva, bă, uite ce a făcut nu știu cine și să fi zis, da, nașpa. Se pune ca și cum am judecat. Da, normal. Bine, am judecat. Ai judecat-o, ai comis-o. Păcatul e păcat. Și eu. Mai îmi trebuiau câteva de-astea. N-am sărit îmbrăcat în piscină. Oh, ba da! Anul trecut la Costinești, o pup pe Andreea pe Costinești, pupici, Andreea. Da, cred că am sărit și eu odată îmbrăcat, însemna cu un tricou. Nu vă imaginați de alea cu parpalacul. N-am plâns vreodată la un film. Am rupt. Am și eu, mai ales la The Notebook. Păi și acum dacă mă spun ceva, și din trailer plâng, nu trebuie filmul întreg. Da, la Titanic. Ei, am plâns. Ai băgat, nu? La care scenă? Nu știu, la toate. Aia cu mâna, cu bătuse. Hai, deci am copiat la test. Nu, asta nu e întrebare. Asta e pleonasm. N-am înjurat în biserică. N-am înjurat în biserică. N-am înjurat. Ce vrei să zic? N-am înjurat. Deci vă dau din casă, la biserică. Ultima oară când s-a spovedit Rizescu, nu mai știu câți ani aveam, eram mic în orice caz, dacă aveam loc și pe masă. Era de Paște, m-a pus preotul acolo jos să mă spovedească și m-a întrebat fix asta, dacă am înjurat vreodată și am zis nu dracu, deci se pune că am înjurat. Bad boy. Am. Devil. N-am avut probleme cu profesorii. Am avut. Și eu am avut. Mulți invidioși. Nu-mi plac nedreptățile. Ia uite ce frumos pictez. Și noi mai punem pe aia din generală că... Treaba. N-am numărat câte întrebări am pus. Nicio, dăm acolo fără număr. Explică-mi și mie întrebarea asta. N-am avut ACC de mașină. Accident de mașină. Asta era? Nu, n-am avut. Nici eu n-am avut. Sunt întreg. Dacă ar fi să fac un accident, îl fac cu mine la volan. Așa de încredere am în mine cu mine la volan. N-am fugit de acasă. Oh, e o poveste lungă, pot să fac un vlog separat, să o dau pe Andrada la o parte. Deci am fugit de acasă cu acte în regulă și mi-am fugit. Deci mi-am luat și, deci prima oară când am fugit eu de acasă, bine, aveam 18 ani, am fost să-mi dau testul auto și l-am luat. Fix când am fugit de acasă l-am luat. Păi tu ai fugit ca lumea, măi, am fugit la 10 ani și tu ai luat testul auto, dar eu mi-am luat mare bătaie după de la toată familia, deci mă dădeau făceau schimb, hai să-l mai bat și eu, hai să-l mai bat și eu. În fine, aveam vreo 10 ani, o să vă povestesc asta odată într-un vlog, cum am fugit eu cu bicicleta desumflată, cu 4 roți, că era de aia de mă ajuta și mi-am făcut draci în ziua aia, până mi-am luat bătaie. Și după ce au făcut ei dracii. Bun. Deci am amândoi. Da, am. N-am din nou. Harul de din tău. N-am băut alcool sau nu e pe bine? Nu, n-am băut alcool. N-am fost dată afară dintr-un club sau dintr-un bar. Am fost. Și eu am fost. Am fost? Deci am fost dat afară dintr-un club că m-am băgat să-i despar pe doi, că să băteau și m-a dat și pe mine afară și eram exact, și mic. Și eu tot așa, o chestie de asta. 50 de lei intrare la 16 ani să mă dea și afară, m-a ruinat. Tu ai fost la arene când erai mic? Nu știu, dar eram tot în Costinești, unde ai fost tu mai devreme când m-a dat afară. Vezi ce pui de aici, că... Ai sau n-ai băut alcool înainte de a împlini 18 ani? Asumată, 14 ani. 14? Da, gen când m-am dus eu efectiv la o petrecere și am început să beau. Eu cred că aveam vreo 16 ani jumate.
Nu mai știu. Acum mă simt prost. 16 ani, dar după am recuperat. Sper să nu ne închidă ăștia canalul după vlogul ăsta. Ai mâncat carnea unui animal ucis de tine? Sau n-ai mâncat carnea unui animal? N-am. Ucis de mine? Ba da, am. Ai fost la vânătoare? Păi n-am fost la pescuit? Corect, da. Am împușcat și un câine odată. Dar nu l-am, pe ăla nu l-am mâncat. Ai sunat un fost sau o fostă când te-ai amețit? N-am. Se ascunde. N-am făcut baie complet dezbrăcat în mare. Mă gândeam că în cadă, nu că eu mă îmbrac îmbrăcat. Așa. Eu mă îmbrac. E roze. N-am, dar chiar mi-am dorit. Și n-am făcut. Nici nu mi-am dorit și nici nu cred că o să-mi fac, că se simte la fel. Ai intrat în locuri sau n-ai intrat în locuri unde accesul era interzis? Da, cum să. Tot ce e interzis, acolo e Andrada. Nu, eu nu știu, că eu sunt destul de legal. Da, sunt convinsă. Sunt destul de legal. Nu, am. Vezi că e, uite, iar e aia conjurat în biserică, să-mi fac piciorul asta conjurat în biserică, să găsește la toate nivelele. N-am rămas fără bani de mâncare. Cândva vreodată în viața ta. Am rămas fără bani de mâncare. Și eu cred că am. Am rămas fără bani de mâncare și vă și povestesc cum am rămas fără bani de mâncare. Eram student prin anul 2, stăteam cu cineva în aceeași garsonieră și nici el nu mai avea bani, nici eu nu mai aveam bani și până la urmă am reușit să strângem din casă suma de 15 lei 20 de bani și el și-a luat polmol negru de 14 lei 20 de bani și am calculat că ne mai ajunge de o pâine. Și bravo. Nu avea pâine la 1 leu, așa că am rămas de mâncați în seara aia. Ai sau n-ai făcut striptease pentru cineva? Am și câștigat un concurs de dans cu chestia asta, s-a pus la balul, nu la balul băucilor, la balul de clasa 12 și am ieșit regina balului. Bravo, eu n-am, sorry, dar după ce termin cu sala, ce ruperizesc. Fac canalul pe dans numai. N-am mințit ca să nu merg la o ieșire cu prietenii. Am mințit la greu. Și eu. Și acum mai practic asta, dacă n-am chef, da. Și eu la fel. Am plin. treabă. Chiar am. Bine, chiar am. Eu fac YouTube. Uite, asta e treaba noastră. Normal. N-am trimis poze cu mine în ipostaze provocatoare. N-am încredere. Am. Toate orele. Am trimis câțiva giga. N-am stat trează mai mult de 48 de ore. Nu cred că am stat. Eu am stat. Eram mică și îmi plăcea viața. Nu cred. N-am stat. N-a rezistat. Rezist cu vlog atâta. Nu. N-am donat sânge. Hai, ia vino acum. N-am, cam anemie. Nici eu n-am. Cam anemie. N-am nici. Acum am făcut-o. Am de aia anemia. Băi, sper că v-a plăcut episodul ăsta. Noi mai aveam câteva întrebări, dar nu puteam să răspundem chiar la toate așa din prima. Cameră. Nu pentru cameră și na. Mai păstrăm pentru alt vlog. Eu am fost Rizescu, nu uitați să vă abonați, nu uitați să dați o distribuire și un like dacă v-a plăcut. Ea este Andrada Ioana pe Facebook, căutați-o, o să las oricum linkul ei de la YouTube și în descrierea clipului. O să las și Instagramul și Facebook-ul și tot ce aveți voi nevoie acolo. Sper că... Andrada IV pe Instagram. Așa, da, trebuia să... I-am spus like, să vorbească. Follow, subscribe. Toate cele fără ceapă și usturoi, cum v-am zis. V-am pupat, la revedere! Pa! Gata.